Vlad, bine te-am întâlnit aici Bine ai la venit. săptămâna NZ. Să rămână, bine ai venit! Mi-au atras atenția panourile acestea unde am văzut niște modele de case interesante și vreau să aflu mai multe. Deci înțeleg că tu deții o fabrică de construcții, ca să spun Exact, așa? noi suntem un business de familie. Eu sunt inginer industrial lemnului, la fel și tatăl meu. Și lucrăm în familie, avem o fabricuță de 19 angajați în județul Suceava, lângă Gura Humorului. Frumoasă zonă, da. Da? Și cum ați început treaba aceasta? Efectiv, când am terminat facultatea la ILE în 2006, aflasem de acest produs și era un produs, știam că e un produs ecologic, un produs cu mari perspective și atunci ne-am hotărât să facem pasul și să trecem de pe comerț cu lemn, comerț cu cherestea, ce făceam la acel moment, pe acest produs de case prefabricate. Adică, practic, să dați plus valoare materialelor care există în zonă. Exact. Se dă o plus valoare destul de importantă. Adică pentru... Ai observat chestia asta în industria românească, că sunt foarte mulți care rămân doar la materiale. E o mare greșeală asta, e o mare greșeală pentru că făcând mobilă, făcând case prefabricate, pui în valoare mult mai multe skill-uri ale oamenilor care lucrează în aceste industrii. Nu vinzi doar un material, vinzi anumite servicii, vinzi un pachet complet, vinzi o construcție pe lemn, e o construcție cu materiale sustenabile. E o construcție care se realizează într-un timp record. În câteva zile am montat în Elveția cu 3 oameni, am montat o casă de 350 de metri pătrați cu 3 oameni doar în câteva zile. Pentru adică că este nu mai impresionant. sunt procese umede. Exact. Dacă în construcțiile pe zidărie sau pe alte sisteme durează până la 2 ani jumate să iasă umiditatea din structură și din întreg procesul, aici nu este cazul. Vorbim de procedee uscate, lemnul este uscat. Vreau să profit de faptul că ești pasionat de lemn și că ai și o educație formală în acest domeniu și că ești și fabricant de case. De ce crezi că străinii, că ai menționat de Elveția, sunt mai receptivi la construcții de lemn și noi nu? Adică noi, e foarte interesant ca și cultură tradițională, dacă mergem la muzeele statelor, vedem că avem o istorie cu lemnul. Unde crezi că s-a pierdut? Apropo, fac o paranteză. Dacă veniți la noi în Bucovina, la Suceava, este un muzeu impresionant, Muzeul Satului, lângă cetate, unde puteți vedea case de peste 100 de ani, da? Care sunt făcute integral din lemn. Au fost reconstituite, da? Și le puteți vedea. Deci sunt construcții foarte durabile. Revenind la ce m-ai întrebat mai înainte, nu știu exact procentul în Elveția de case de lemn, care este destul de ridicat, dar în Norvegia, unde am construit mulți ani și construim în continuare, aproape 98% din case sunt pe timber frame, adică pe structuri ușoare din lemn. Sistemul pe care îl facem noi, exact. Ăsta este sistemul? Acesta este sistemul, Poți să ne explici mai multe? Cum să nu? Da, când spui că voi faceți produse, adică case, care e tot procesul? Adică eu, de exemplu, sunt un simplu om, da? Da. Și mă interesează prețul unei case. Ce trebuie să am? Trebuie să am un proiect, îmi faceți voi un proiect? În primul rând, primim întrebarea asta de foarte multe ori și întotdeauna îi spun omului, trebuie să te adresezi unui arhitect și mai ales un arhitect care a realizat case pasive sau construcții eficiente energetic, da? Și atunci îți realizezi un proiect de arhitectură, planuri, secțiuni verticale, fațade și vii la noi, da? Și facem un deviz, efectiv facem o simulare a structurii și vedem niște costuri exacte. Exacte. La noi devizul nu există. Exacte la ce? Adică fără finisaje interioare. Fără finisaje. Vorbim de pachetul structural. Pe urmă, în funcție de metri pătrați pe care are casa, îți poți realiza un deviz și la finisaje, la partea de fundații. Eu vorbesc strict pe structură. Am înțeles. Clientul, după ce vine de la arhitect cu un proiect bine definit, primește la noi un deviz la virgulă. Mai
departe, să zicem că e de acord cu oferta. Ce trebuie să facă? Trebuie să aibă grijă să-și facă singur fundația? Exact. El își realizează fundația, arhitectul realizează proiectul de structură, de instalații, arhitectul realizează proiectul total. Sau împreună cu un inginer structurist. Bineînțeles, noi participăm în acest proces. Ca și fabricanți avem procedurile noastre, avem toleranțe, avem detaliile de montaj, avem totul vine la 10.000 de milimetre. Da, exact. Tot lemnul se taie la 10.000 de milimetri în fabrică la noi. Astfel încât pereți de 8-12 metri lungime se așează și se potrivesc ca în cadrul unui Lego. Am înțeles. Ok, deci vine casa, voi realizați și montajul? Noi realizăm și transportul, deci logistica și montajul. Mai departe, pe Este foarte important să realizăm și montajul, pentru că mai ales în casele eficiente energetic sau casele pasive, trebuie să asigure un coeficient de etanșeitate la aer de minim 0,6 schimburi de aer pe oră la o anumită presiune, da? De 50 de pascal. Deci este foarte important ca tot noi să montăm produsul nostru. Deci noi montăm cu angajații noștri care sunt specializați și care au experiență nu numai în România, dar și în Norvegia, Elveția, Franța, Spania, în decursul anilor, da? Realizăm inclusiv montajul pachetului structural. Este foarte important să avem anvelopa continuă și etanșă. Ca să puteți să asigurați caracteristicile tehnice pe care le promiteți. Pentru că în timp, dacă nu avem o etanșeitate corectă, există pierderi de energie. După aceea, după ce se montează casa, ce se întâmplă la partea de finisaje? În general, noi suntem speciali, deci noi facem structurile. Suntem focusați și organizați să montăm structuri. Suntem o fabrică specializată pe structuri. Nu intrăm în procesul de finisaj. Acesta este în sarcina clientului. De aceea e bine să colaboreze cu arhitectul ca să-i dea... Absolut. Arhitectul are toată logistica necesară, are referințe, are firme cu care mai lucrează și se ocupă exact de ce gândește el. E foarte important să fie pus în practică ceea ce a gândit clientul cu arhitectul. Da, eu am observat ceva și anume că casele pe care le faceți nu par să fie din lemn. Adică știi, oamenii când zic case din lemn se așteaptă să fie ca acele cabane rustice, dar arhitectura pe care voi o puteți asigura prin ceea ce produceți este foarte contemporană. Este o arhitectură contemporană. Deci dacă vrei să vezi că e din lemn, putem asigura o fațadă lambrisată, ca să ai o fațadă lambrisată din lemn, sau dacă nu, e un Adică ceea ce produceți permite tencuială? Este opțional. Clientul cu arhitectul aleg dacă vor o fațadă tencuită sau vor o fațadă lambrisată, ventilată. Ce vine pe fațadă? Adică mai vine un strat de izolație peste care se pune tencuiala? Deci peste pachetul structural avem o izolație, da? Depinde. Deci vrei să spui că, Vlad, că atât de groși sunt pereții? Cel puțin. Am înțeles. Așa. Hai să ne explici atunci cum ar veni. Deci, pachetul structural, deci este format din montanți de cel puțin 150 de milimetri, în care avem un izolant, poate fi, noi folosim de obicei rocul acustic pentru că are un lambda foarte, foarte bun de 0,035 W pe metru pătrat Kelvin. După care, pe partea interioară folosim o barieră de vapor, da? Poate fi o barieră de vapor inteligentă de la Proclima. Dar de ce e importantă bariera de vapor? Este foarte importantă pentru că noi în interior respirăm, gătim, așa, producem vapori. Acei vapori tind să migreze de la partea caldă a clădirii spre partea rece. Iar această membrană oprește acest proces și oprește a se realiza condensul în cadrul structurii. Condens care poate distruge izolantul în timp. Am înțeles. Sau cel puțin îi diminuează proprietățile termice. Da, da.
Ai zis așa pentru că aici e vorba de vată bazaltică și ea rezistă mult mai bine. Rezistă mult mai bine vata bazaltică. Bazaltică vine în saltele semi-rigide. Da. Vă spun că sunt chiar rigide. Nu se tasează. Da. Da? Și este rezistentă inclusiv la foc, este foarte, foarte rezistentă. Da. Pe partea interioară este placarea statică, care de obicei este realizată într-un OSB de 15 sau mai gros, depinde de zona seismică în care suntem. OSB-ul de 15 chiar arată foarte țeapăn, așa. Da. Adică în zonele seismice se folosește un OSB mai gros? Am realizat proiecte în zona Aquila, unde a fost seismul ăla foarte puternic și am folosit OSB de 22, de exemplu. Așa a fost cerut de către proiectanții de rezistență italieni. Deci asta ar fi partea de interior, nu? Partea de interior, da. Ia să o mișcăm așa. Partea de interior, iar după OSB realizăm un spațiu tehnic în care se realizează instalațiile electrice. Adică tot ce înseamnă cabluri care să fie mascate, nu? Adică exact. pentru instalația electrică, nu? În principal. Inclusiv, ventilație mai puțin, toată instalația electrică este realizată în acest spațiu. Am avut inclusiv ventilații cu guri aplatizate, realizate tot în acest spațiu. Am înțeles. Deci la interior se poate veni cu o placă de gips carton. Gips carton fermacel poate fi dublat încă cu OSB dacă vrem să prindem corpuri, Așa, și la exterior? La exterior avem vata bazaltică, da? Peste care realizăm tincuială și plasă cu decorativă sau putem veni cu un alt opțional cu o fațadă ventilată. Adică practic se poate termina aici exteriorul, nu? Și avem aspectul de care vorbeam mai înainte, modern contemporan. Adică peste izolație se vine nu ne dăm seama că este din lemn. Exact. Partea asta e pentru dacă se dorește păstrarea. Dacă se dorește o fațadă ventilată, poate fi realizată. De ce și-ar dori cineva o fațadă ventilată? Sunt destul de dese, să zicem, jocurile de insule de fațade ventilate cu restul. Adică pur și simplu ca estetică. Exact. Dar au și niște beneficii concrete? Da, se realizează un defazaj mai bun vara. Ce înseamnă defazajul mai bun? Se măsoară în ore și practic transferul termic, adică nu magazinează așa de repede căldura? Deci, practic e timpul acela când începe soarele dimineața să încălzească fațada, de-abia după amiază sau seara simțim sau nu simțim deloc, dacă virgulă casa este foarte bine izolată, acea dogorire a soarelui. Deci de aceea atunci o fațadă ventilată oprește, nu? Mult. Absolut, pentru că ea este ventilată. Și aerul circulă. Exact. Am înțeles. Exact. Asta poate fi un exemplu de insulă cu lambriu. Am înțeles, zona aceasta lambrisată, da. Da, aceasta chiar este o casă certificată pasivă premium. Ce înseamnă casă certificată pasivă? O casă certificată pasivă, în primul rând, îți asigură că nu poate să o realizeze oricine. Ea trebuie de la început, de la prima virgulă a arhitectului, trebuie concepută ca o casă pasivă. Arhitectul, care de obicei este arhitect care a făcut studiul de specializare de case pasive, da? Și care face el sau lucrează cu un alt arhitect care realizează studiul sau cu un inginer care realizează acel tabel care se cheamă PHPP de la Institutul de Case Pasive, da? Din Germania. Acest arhitect realizează un studiu în care avem toate componentele defalcate, ferestre, componente perete, fundație, se studiază toate posibilele punți termice. Da? Dar de fapt, în esență, pe limba omului, ce ar însemna o casă pasivă față de o casă eficientă energetic?
Deci, în primul rând, consumul anual pentru încălzire este de maxim 15 kWh pe metru pătrat anual. În România, conform noului standard NZEP care intră în vigoare, din câte îmi amintesc, e undeva între 49 și 69 de kWh pe metru pătrat anual. Adică e puțin mai mare. Mult mai mare. Mult mai mare și deja standardul a impus niște reguli mult mai stricte. În realitate, clădirile care le găsim sunt clasa G, multe dintre ele și consumă chiar de 10 ori mai mult decât o casă pasivă. Casa pasivă ce clasificare are față de construcțiile G? Și în primul rând, ca să ai o casă pasivă, în primul rând trebuie să ai o anvelopă termică foarte performantă. Pe urmă trebuie să folosești ferestre, tâmplării. În paranteză, tâmplările sunt punctul lui Ahile într-o casă, pentru că deși sunt cel mai scump component, ele aduc cele mai mari pierderi de căldură. Am înțeles. Da? Tâmplării sunt un capitol aparte, e foarte important atât a specificațiile lor, UV-ul să fie bun, dar și montajul. Montajul este capital. Și voi cum faceți asta? Puteți să recomandați anumiți... Absolut. Avem deja furnizori, producători cu care am lucrat. Vis-a-vis de prețuri, cum se calculează prețurile? Oamenii în România sunt obișnuiți pe metru pătrat. Niciodată. Întotdeauna prețul corect este pe proiect. De ce? Pentru că ai o multitudine de factori care influențează costurile. De la accesul pe șantier, până la tipul de izolant, la... Dacă e etajat sau nu e etajat. Exact. În acel PHPP faimos despre care v-am povestit, este un centralizator care indică spre ce zonă trebuie să mergem. La încălzire, la izolație, la ferestre, da? Inclusiv la testul de etanșeitate. Pentru că dacă obții un rezultat de 0,6 influențează, dacă obții un rezultat de 0,4 schimburi de aer, se ameliorează anumite procese. Și practic, dacă cineva vrea un preț, trebuie să aibă proiectul. Trebuie minim să aibă proiect. Este minimul pe care îl face, trebuie să adresezi unui arhitect. Arhitectul este de neînlocuit. Deci în acest proces. Cam care ar fi timpul estimat pentru o casă, nu știu, la gata? Că bănuiesc că ați lucrat cu arhitecți deci și ați văzut. Chiar avem un exemplu la Voinești. Chiar Andrei, clientul nostru, s-a apucat, pare mi se, în luna iulie sau august, nu mă țin minte acum. De Crăciun el era mutat. O casă subsol cu parter plus mansardă. Deci timp de execuție foarte În rapid. schimb, Andrei a avut un foarte bun manager de șantier pe tatăl lui, care era în domeniu. Deci contează și dirigintele. Enorm contează să ai un project manager în proiect. Este o echipă multidisciplinară. Deci a realiza o casă pasivă implică o echipă multidisciplinară în care clientul are un rol foarte, foarte important, pentru că el cheltuie bani mulți, trebuie să știe pe ce. Și din ce cauză el dă X în plus la achiziție, dar per total în perioada de viață a casei, în perioada de exploatare a casei, probabil că este foarte repede amortizat acel cost. Dacă există această transparență și arhitectul, care să zicem este imparțial, împreună cu constructorul, cu project managerul, explică foarte clar acest proces și clientul înțelege, automat va fi un rezultat foarte, foarte bun. Rezultatul ăsta se traduce și în costuri mai mici? Se traduce în primul rând în costuri mici de exploatare, de încălzire, da?
într-un aer curat în casă. Important să ai un Sănătate, sistem nu? de ventilație corect, să ai un sistem de ventilație care face față, să n-ai punți termice, pentru că acele punți termice duc la condens. Adică să nu apară duc la igrasie, mucegaie, tot. Da. grasie. Da. Deci se traduc numai în beneficii pe termen lung. Vorbeam cu colegul de la ZECAF și spunea, domnule, în România, undeva într-o medie de 15 ani, casele construite în mediu încep să aibă probleme. Eu vă întreb pe dumneavoastră, un om care își face casă la, să spunem, 40-45 de ani, unui client de genul acesta, la această etate, îi convine ca la 60 de ani să înceapă să facă reparații cred. capitale? Dar durata de viață a acestor case care este? Sute de ani. Wow. Sute de ani. Deci sunt construcții de lemn care au sute de ani. Și nu au tehnologia de astăzi. Nu era tratat lemnul, Da. dacă este corect realizat. Am înțeles. Mulțumim foarte mult, Sărut Vlad, mâna. și succes! Îți mulțumim pentru vizită.